organizatori de drumuri artistice ne sunt astăzi managerul instituției noastre, Petrei Gheorghe, și primarul orașului Târgu Neamț, Vasilica Popei. Îi invităm în aplauzele voastre ca să ne ofere un gând bun la început de festival. Mulțumesc! Mulțumesc vouă tuturor, în primul rând vouă, copiilor, profesorilor și părinților voștri. M-am gândit să vă spun câteva lucruri frumoase astăzi și în primul rând vreau să vă spun că manifestarea care are loc astăzi este într-adevăr pentru voi, pentru boboceii clasei a 5-a, pentru elevii de gimnaziu ai Colegiului Tehnic Ion Creangă. Și ne-am gândit să facem această manifestare tocmai ca pe o formă nu doar de respect, ci și de voie bună și de bine primire a voastră, a celor mai mici elevi ai Colegiului Tehnic Ion Creangă, pentru că Colegiul Tehnic Ion Creangă a dezvoltat un învățământ gimnazial de foarte bună calitate, a cărui rezultate, fără lipsă de modestie, ne plasează foarte bine în ierarhia județeană și nu vreau să mai spun mai multe lucruri, dumneavoastră știți la ce mă refer. Pentru că școala nu înseamnă doar cifre sau analiza sintactică și morfologică a unor fraze, pentru că rolul școlii este de a ne educa pentru a ne face să ne simțim foarte bine împreună. Iată-ne astăzi aici pe elevii clasei a 5-a și Gimnaziul Colegiului Tehnic. Am să vă rog să vă aplaudați unii pe alții. Elevul care a deschis discuția de astăzi a spus de un nou început. Iată că un nou început este în anotimpul bunăstării, în anotimpul în care culegem roadele muncii de peste ani. Și, așa cum ați văzut, mulțumesc învățătorilor Colegiului Tehnic Ion Creangă și copiilor care din prea plinul sufletului lor și al gospodăriei lor au ornat așa frumos Sala Casei Culturii. Mulțumesc și echipei de doamne, pentru că doamnele s-au ocupat de lucrul acesta de la școala noastră, doamnelor profesoare, care timp de mai bine de o lună de zile s-au gândit cum să aibă loc această manifestare, astfel încât implicarea să fie a tuturor. Le mulțumesc lor și merită multe aplauze. Pentru a vă spune cât sunteți de frumoși astăzi, pentru a vă spune cât de frumos o să fie în continuare, am să închei cu un citat al lui Albert Camus. Sper să-l reproduc cum trebuie, dacă nu măcar să spun esența din el, și să vă spun că primăvara este, toamna este anotimpul în care fiecare frunză devine o floare prin bogăția culorii. Dragii mei, alături de mine este primarul orașului Târgu Neamț, care ne-a oferit onoarea de a fi împreună cu noi și dumnealui dorește să vă adreseze un îndemn și câteva cuvinte de suflet. Vă mulțumesc! Onoarea este de partea mea, sunt onorat să mă aflu aici. Am văzut ce imaginație debordantă au acești copii, felicitări. Mă uitam aici, văd niște versuri de la Tatiana Stepa, de la Ducu Berții. Eu mai degrabă aș cânta decât să vă
spun multe, n-am să vă spun foarte multe, decât sincere felicitări vouă, copiilor, părinților și nu în ultimul rând colectivului de cadre didactice. Zic eu că varianta cea mai bună pentru învățământul din Târgu Neamț a fost această fuziune între Școala Humulești și Colegiul Ion Creangă. Sunt convins că veți avea rezultate deosebite ca și până acum. Știți foarte bine că sunteți cel mai mare colegiu din județul Neamț și, așa cum spunea domnul director, cu rezultate notabile. Din punctul meu de vedere, nu pot decât să vă asigur de toată deschiderea și susținerea mea, atât timp cât voi avea puterea și voi putea să fiu în sprijinul dumneavoastră și încă o dată mă simt onorat și voi răspunde da de câte ori mă veți invita. Chiar și atunci când veți face așa mici spectacole, poate vor și cânta împreună o piesă. Mulțumesc mult! Doamne ajută! Vă mulțumesc și eu și vă asigur că spiritul lui Ion Creangă din orașul nostru, din Humulești, rămâne nedisipat prin unirea noastră. Vă mulțumesc! Dorim să vă promitem, încă de la început, că ziua de 23 octombrie 2025 va rămâne veșnic impregnată în memoria tuturor ca o zi a bucuriei, a emoțiilor pozitive și a prieteniei dincolo de orice barieră. Este ziua în care vom sărbători balul toamnei, eveniment prin care spunem un mare bun venit generației care tocmai a pășit în lumea gimnaziului. Am pregătit un spectacol plin de strălucire, culoare, cântec, joc și voie bună. Astăzi, elevii claselor a 5-a și a 8-a vor deveni parteneri într-o aventură artistică inedită, o predare de ștafetă între generații. Vom fi martorii unor momente artistice unice, pe parcursul cărora elevii își vor da mâna într-un elegant dans al prieteniei, creativității și distracției, gustând din plin din magia toamnei. Așadar, vă invităm să-i aplaudăm pe cei care au muncit pentru ca acest spectacol să prindă viață, de care au deschis Festivalul Toamnei, Balul Toamnei 2025. Acum sunt mai posibil ca întotdeauna, de când mă simt tot mai bogat de tine și stau pe tâmple soarele și luna. Acum e cel mai rău și cel mai bine și uite, n-are cine să ne ajute. Abia-și mai ține lumea ale sale și într-un perete alb de muze mute. Nebunii negri caută o cale și te iubesc cu milă și cu groază. Tot ce al tău mi se cuvine mie, ca un nebun de act ce capturează regina neagră pentru veșnicie. Și te iubesc cu milă și cu groază. Tot ce al tău mi se cuvine mie, ca un nebun de act ce capturează regina neagră pentru veșnicie. Lângă descreierate accidente, marfare triste vin în miezul verii, iar eu sunt plin de gesturi imprudente, ca să te apropii și ca să te sperii. Jur împrejur priveliști aberante, copii fragili ducând părinți în spate, bătrâni cu sănii gri de os pe pante și albanoși venind spre zări uscate. Și te iubesc cu milă și cu groază. Tot ce al tău mi se cuvine mie, ca un nebun de act ce capturează regina neagră pentru veșnicie. Și te iubesc cu milă și cu groază. Tot ce al tău mi se cuvine mie, ca un nebun de act ce capturează regina neagră pentru veșnicie. Mi-e dor de tine și îți caut chipul în fiecare margine a firii, în podul palmei dacă iau nisipul, simt un inel jucându-se de-a mirii. Te aud în bătălii din vreme în vreme, ostașii gărții tale ți se închină, iubita mea cu foarte mari probleme, cu chip
Lisabon și nume de regină. Și te iubesc cu milă și cu groază, tot ce e al tău mi se cuvine mie, ca un nebun de alb ce capturează regina neagră pentru veșnicie. Și te iubesc cu milă și cu groază, tot ce e al tău mi se cuvine mie, ca un nebun de alb ce capturează regina neagră pentru veșnicie. Urmează prima probă de concurs, plină de veselie și culoare. Clasele a 5-a și a 5-a prezintă sceneta Gașca și planurile de toamnă, o poveste amuzantă despre prietenie și aventură. Pe scenă îi vom urmări pe Cuibar Anastasia, Micu Amalia, Cuibaru Iarina, Gorongea Rareș, Grigoraș Vladimir și Cojocaru Cristian. Să aplaudăm cu drag și să vedem ce planuri are Gașca noastră pentru toamnă. Uitați-vă, ce frumos e! Frunzele cad ca niște metafore scrise de natură. Da, doar că natura scrie poezii, iar noi scriem teste. Corect, și între noi fie vorba, frunza cade mai elegant decât caietul meu de matematică din mâna mea. Ce-i drept, toamna e singurul poet care nu ia notă. Eu zic că toamna e ca o oră de biologie pe viu. Frunze, fructe, schimbări de culoare, totul e gratis. Exact! La mine în grădină s-a aplicat fotosinteză în direct. Ieri era frunza verde, astăzi galbenă. Biologie în slow motion. Bravo! Dacă și ecuațiile ar cădea din copac, Matei s-ar transforma în olimpic. Aș vrea un arbore matematic, să culeg doar rezultatele corecte, nu și exercițiile. La tine, Matei, arborele ar fi veșnic fără roade. Mie îmi place cum toamna ne învață să renunțăm la ce e în plus. Atunci eu renunț la teme. Și frunza cade, dar face parte dintr-un ciclu. Tu, dacă renunți la teme, nu faci parte din niciun ciclu, doar din corigență. La biologie am învățat că frunzele au nervuri. La noi nervurile vin doar când vedem nota la test. Hai să facem un concurs. Fiecare spune o glumă de toamnă, dar să includă și o materie. Eu încep. Toamna e ca matematica, scade temperatura, crește factura și rezultatul nu dă cu plus. În plus, toamna conține cea mai tare ecuație, un dovleac plus un cuptor egal fericire. Toamna e ca literatura. Fiecare frunză e ca o metaforă, dar dacă o presezi între pagini, devine teză. Doar știți și voi că la română am învățat că metafora este o comparație ascunsă. Eu zic că și toamna e tot o comparație ascunsă pentru vacanța de iarnă. În plus, la română scriem compuneri despre frunze. Se pare că natura scrie compuneri direct pe asfalt. Toamna e ca biologia. Vezi cum tot ce era verde îngălbenește, inclusiv colegii la test. Și știm foarte bine că doamna profesoară ne-a învățat că și plantele respiră. Toamna cred că oftează. E, bine, dar la mine e mutație genetică, mă îngălmenesc doar la teste. La engleză am învățat că fall înseamnă toamnă, dar pentru mine înseamnă și că pic la teste. Cred că sunt bilingv în eșecuri.
Ei, Matei, știm cu toții asta. Când ești la ascultare, parcă ești o expoziție de artă. Întâi ești galben, apoi obrajii devin roșii ca focul și în final pe chipul tău vedem numai nuanțe de portocaliu. Tu ești mai degrabă un dovleac, stai liniștit și te coci foarte încet. În plus, dovleacul este ca un actor bun. Îl vezi odată pe an și tot te impresionează, exact ca răspunsurile tale la întrebările doamnei diriginte. Râdeți voi de mine, dar nu puteți nega că dovleacul este ca un influencer de toamnă. Apare peste tot, de la plăcintă la Halloween. Și mai are și carieră dublă, pentru că poate fi dat și lanternă, dar și mâncare. Și, ca să vedeți că am fost atent la orele de română, atât vă mai spun, dovleacul este ca o carte bună. Nu contează cum arată pe din afară, contează ce are înăuntru. Și până la urmă, ce concluzie tragem despre toamnă? Că frunzele cad, dar noi ne ridicăm. Literatura ne dă metafore, biologia, vitamine, matematica, ecuații imposibile. Iar plăcinta cu mere ne dă fericire. Atât timp cât nu o mănânci tu toată. toamna ne dă frunze, dar noi facem haz din ele. Frunzele dansează, vântul șoptește, iar vocile lor dau viață acestui anotimp minunat. Vom asculta în ordine melodiile Arlechino, interpretată de Sandu Sofia, Soarele și Luna, cântată de Andronic Octavian și Pădure nebună, adusă pe scenă de Bădărău Ștefania. Să-i aplaudăm cu drag și să lăsăm muzica să ne poarte prin culorile și emoțiile toamnei. Un afiș multicolor cu Arlechino, marele actor. El joacă seara și la matineu, făcând aceleași tumbe în careu. Vedeta circului de aproape un an, pe sârmă în echilibru aerian, mai face câte un salt mortal, și apoi în actul 2 clop muzical. Arlechino, Arlechino, bine a zis și ne-a zis. Arlechino, Arlechino, bravo zie, bravo bis. Dalandina, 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 dalanda, oriroro. Nu mi-ajunge un apus, nu mi-ajunge atâta timp să spun ce e nespus. Nu mi-ajunge aerul să respir când te sărut. Nu mi-ajung nici ochii tăi când mă simt așa flămând. Și de-aș putea să zbor, aș fura cerul să ți-l fac cadou. Ți-aș da soarele și luna,
le strângem palma ta, le strângem palma ta, să rămână numai urma stelelor ce vor cădea când ne vom lega pentru totdeauna. Tu strălucești încât și floarea soarelui se întoarce după tine, iar atunci când nu mai ești, lasă capul în pământ, la fel ca mine. Tu ești poezia mea, tu cu versurile în alb, tu ești scrisă pe inimă cu poezia care varsă lacrimă. De-aș putea să zbor, aș fura cerul să ți-l fac cadou. Ți-a dat soarele și luna și le stingem palma ta, le stingem palma ta, să rămână numai urma stelelor ce vor cădea când ne vom lega pentru totdeauna. Soarele și luna, ți-a soarele și luna, ți-a soarele și luna, soarele și luna. Se tânguie camarul din inima ei și o doare. O vară întreagă m-a ținut pădurea, cu fața nearbă și cu gândul aiurea. Iar acum, doamna, la plecare, se tânguie camarul din inima ei și o doare. Pădure, pădure nebună, în fiecare noapte cu lună voi rătăci fără țintă agare, ca o frunză vânată de vânt pe potecile tale. În fiecare noapte de iarnă umbra mea albă va veni să se aștearnă ca o ursoaică cu pui uciși la umbra stejarilor prădați de funziși. În fiecare noapte de iarnă umbra mea albă va veni să se aștearnă ca o ursoaică cu pui uciși la umbra stejarilor prădați de funziși. Pădure, pădure nebună, în fiecare noapte cu lună voi rătăci fără țintă agare, ca o frunză vânată de vânt pe potecile tale. În fiecare dimineață, uneori ca o umbră, alteori ca o ceață, ca o negumă sau ca o brumă voi veni, nu te mai tângui, pădure nebună. În fiecare dimineață, uneori ca o umbră, alteori ca o ceață, ca o negumă sau ca o brumă voi veni, nu te mai tângui, pădure nebună. E încă verde iarba pe coline și zilele nu s-au scurtat de tot, și cineva cu sac în spate vine de sus din munți ca de la un complot. Porumbul are încă dinse lapte, albinele se îngreunează în spor, vărate clouă în fiecare noapte și creierii mai cântă până mor. Și totuși vine toamna, și totuși vine toamna, și tu o simt și eu în gând. Și totuși
totuși vine toamna, și totuși vine toamna, și vai, suntem bătrâni. Și totuși vine toamna, și totuși vine toamna, și tu o simți și eu în gând. Și totuși vine toamna, și totuși vine toamna, și vai, suntem bătrâni. Poșoarele n-au coborât din poduri, iubirile n-au coborât din vis. Se pot butui în foarte multe moduri, ale mușcaie încă interzis. În clăi de fân miroase foc de floare, cerboaicele nu caută mascul. În aburii de vii for cel mare, mai este până la nuntă timp destul. Și totuși vine toamna, și totuși vine toamna, și tu o simți și eu în gând. Și totuși vine toamna, și totuși vine toamna, și vai, suntem bătrâni. Concurs Parada Costumelor. Elevii claselor a 5-a A, a 5-a B și a 5-a C ne vor arăta câtă imaginație și creativitate pot aduce toamna pe podium. Culori, zâmbete, emoții și multă originalitate. Acestea sunt ingredientele unei parade reușite. Să aplaudăm pe micii noștri designer și modele de la clasa 5-a C. Dediu Albert, Oglinzanu Maria Roxana, Acatincăi Andrei, Atomei Alin Cristian, Iosub Robert, Atomei Denis, Bistricianu Robert, apoi pe Anegroai Maria Izabela, Bălțătescu Octavian Andrei, Popa Sofia Maria și Cojocaru David. Acum urmează pe Sandu Sofia Maria, Tănasă Vanessa Ioana, Șuhan Claudiu Marian, Chirilă Joachim Denis și Asoboaie Leonardo Răzvan. Eu sunt împăratul An, iar anotimpurile sunt fiicele mele. Domnesc peste toate ținuturile alături de împărăteasă. Eu sunt mama anotimpurilor și soția împăratului An. Domnesc alături de împărat și protejez fiicele și veghez asupra lor, căci ele nu se pot întâlni decât la rocadă. Altfel, timpul vrăjitor le va întemnița în uitare. Eu sunt anotimpul Iarna și am venit să vă stric petrecerea. Eu sunt gerul năprasnic și domnesc alături de Iarnă. Eu sunt magica lună decembrie. Bucurați-vă cât mai puteți, pentru că puterile îmi cresc. Eu sunt toamna și acesta este alaiul meu. Eu sunt vântul cald și domnesc alături de toamnă. Eu sunt septembrie, prima fiică a toamnei. Eu sunt minunata octombrie. Eu sunt un dovlecel binecop și fericit. Dragilor, vă mulțumesc pentru această petrecere minunată. Luați fiecare din bucuriile mele. Fiți fericiți!
Spectacolul continuă cu eleganță și stil. Urmează parada costumelor, susținută de elevele claselor a 7A și a 8A, care ne vor demonstra că toamna poate fi o adevărată inspirație de modă și rafinament. Pe scenă vor defila cu grație și încredere Dârjă Rebecca, Amalia Ioana, Amarie Elena Ilinca, Racheriu Raluca, Sandu Olivia, Moșor Casandra, Șchiopu Anastasia, Roșu Alexandra și Diaconu Bianca. Să le aplaudăm cu drag pentru originalitate, atitudinea și frumusețea cu care dau viață toamnei prin eleganță și culoare. A venit toamna. Vouă nu vă place toamna? Mie, sincer, mi se pare că e cel mai frumos anotimp, pentru că Virginia Woolf a spus că este anotimpul sufletului și are dreptate. Sunt ceaiurile fierbinți și ploverele și cărțile și zilele ploioase și frunzele. Vouă nu vă plac frunzele? Mie, sincer, modul în care cade așa de liniștit și sunt roșii și aurii și... Ok. Și cam atât am avut de spus despre frunze. Vedeți? V-am spus de frunze, au apărut frunzele. Sincronizare perfectă. Asta chiar îmi amintește de o poveste pe care mi-a spunea bunica când eram mică. Și, da, exact. Bine. Nu avea făt frumos sau vrăjitoare sau căpcăuni, pentru că mi-era foarte frică de căpcăuni. Dar avea o zână. Mai mult de zână. Mamele. Exact. Avea și o prințesă mică, foarte frumoasă. Cam atât de mică. Și mai avea și o zână, zâna toamnei. Și zâna toamnei avea mereu un coș plin cu fructe. Și cam așa era și zâna. Dar ce-mi plăcea mie cel mai mult și cel mai mult era atunci când zâna florilor venea și transforma ciuperci în fete adevărate, în elfi. Ce-aș fi dat să văd și eu așa minune. Ok, bye. Ce tot vorbești atâta despre minuni? O minune ar fi să mănânci tot. Da. Da. Păi, asta e culmea. Și acum tot ce ar mai trebui ar fi să mă transform și eu într-o floare. Păi, nu mai am cuvinte. Vedeți? Și asta îmi place mie la povești. Este cât de multe ori se mai și îndeplinesc. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría que esa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría que esa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena.
alegría Macarena, que tu cuerpo pa' dar la alegría que se vuela. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo pa' dar la alegría que se vuela. Dale a tu cuerpo alegría Macarena. Elevii clasei a 5-a C ne vor demonstra că toamna nu este doar un anotimp, ci o adevărată forță a naturii și a imaginației. Sceneta puterii toamnei reunește o echipă numeroasă și talentată de mici artiști. A fost odată ca în povești, a fost ca niciodată. Din timpuri chiar împărătești, o toamnă cam ciudată. La curtea împăratului Ian, toamna nu prea zăbovi, deși octombrie era în calendar, gheața la geamuri se ivi. Dar să ascultăm povestea unei toamne aurii ce-a întârziat, că-și timpul vrăjitor aflase vestea că zarea a înghețat. Ce dimineață răcoroasă! Nu știu clar ce s-a întâmplat. De câteva zile bune a pătruns frigul în palat. Și nici odihnă nu mai am, căci ne-am trezit cu noaptea în cap. Și eu, și împăratul An. Să mergem, dar, să-i dăm de cap. Ce este această îndrăzneală? De ce v-ați strâns cu toți aici? Ori n-aș știu că am puterea pe loc de a vă nimici? Știu eu, mărite împărate. A venit frigul nechemat și codița mi-a înghețat, iar frunzulița mi-a picat. Așa e, mărite împărat, venim din zări îndepărtate să te anunțăm neapărat că înghețul le-a cuprins pe toate. Dar asta chiar se poate. Întâiul toamnei aurii să vină iarna peste toate și să pătrundă chiar și în vii. Pe nesimțite a venit cu reci fiori și vânt și ceață, iar pe pământul ce-a rodit se așterne poșghiță de gheață. De când e lumea și pământul, câteodată s-a mai pomenit ca în toiul toamnei să vedem că iarna a venit. Dar cele 4 fiice ale mele nu trec peste rostul dat și se rotesc cu grijă între ele de când e lumea neîncetat. Să vină iarna și să aflăm ce s-a întâmplat. Of, ce atâta agitare! Chiar nu înțeleg ce s-a întâmplat. Am suflat și eu un pic mai tare și nasul un pic vi l-am pișcat. Căci am văzut ca mea surată, știți pe care, toamna cea colorată. Și că am pierdut puțin din vlagă, așa că am venit de îndată. Puterea toamnei de-a slăbit, în glasul arate, dar trebuie ca mai întâi iarna să ne cânte. Cum să vă zic, clășorul un pic mi-a amorțit. Știți voi, de la suflat și a înghețat. Dar vă cânt de îndat. Peste lumea întreagă voi trimite gerul să înghețe grânele și șoprul, să înghețe omul,
Iar sub nămeți voi prinde întinderea ce vezi. Vor uita și copacii că au fost odată verzi. Când viforul se va strecura prin pom și acoperișuri, atunci va fi domnia mea. Ce mare grozăvie! Asta e nepermis! Să vii să arunci blesteme și în gheață să ne prinzi! Să vină toamna caldă și să dezghețe totul, să stea în lumea largă, să aducă iar norocul. O, toamnă galben de gutui, tu să vii și să-i spui că rocada nu-i acum, altfel voi face totul scrum. Din vântul ce suflă strașnic voi face o blândă adiere, iar toamna, anotimpul pașnic, va căpăta putere. Vino, toamnă colorată, din toiac să-ți dau și vlagă, să acoperi din privire întinderea cu bogăție. Puterea toamnei a sporit, deci să alunge frigul, iar anul, împărat mărit, să nu permită schimbul. Sunt aici, surată dragă, cu bucurie am venit să răspândesc în lumea largă că iar pământul a rodit. Și voi cânta să-mi veselesc mulțimea adunată, căci azi vreau să sărbătoresc și să mă simt chemată. Dragă luna lui octombrie, în ea eu m-am născut și mama mie-mi dărui atunci primul ei sărut, căci m-am născut să îmbogățesc și să împrăști bucurii peste ținutul ce-l privesc. Am cântă oamenii, căci m-am născut să îmbogățesc și să împrăști bucurii peste ținutul ce-l privesc. De-aceea am cântă oamenii. Floare în calendar, e octombrie, anii mei ca stelele răsar în octombrie. Oferi celor dragi un dar în octombrie. Floare în calendar, e octombrie, anii mei ca stelele răsar. Surată dragă, ți-am cântat, puterea azi mi-am arătat, iar tu să vii când este dat, când frunzulița a picat. Cu bucurie și belșug, așa e toamna cea frumoasă, deci să rămână iar pe plai, să plece iarna cea geroasă, iar voi să nu uitați mereu, chiar și atunci când ați de greu, ca toamna să vă bucurați. Spor și rod bogat, de la pământul iar arat, asta vă doresc curat, eu,
umilul vostru împărat. Sunt aici să vă ofer belșug și voioșie, căci toate în jur iarăși îmi cer un strop de gingășie. Sunt atât de fericit că toamna mai rămâne. Ia uite, frunzulița mi-a înverzit. O, e atât de bine. Eu am puterea să alung și gerul și năpasta și voi iar să vă aduc din frumusețea asta. Veniți, recolta să o sărbătorim, căci anul nu ne lasă prea mult să zăbovim. Hai, să ieșim din casă! Eu nu prea am înțeles ce s-a întâmplat. S-a terminat cu gerul? S-a terminat, dovlecelule! S-a terminat! Balada lui Ștefan cel Mare. Să o aplaudăm cu căldură pentru emoția și respectul cu care aduce istoria în prezent. Și-am zis verdi, foaie lată, când trăia Ștefan odată. Domn în Moldova era, toată lumea îl știa, toată lumea îl știa. Ni la turiș până la tatari, ni la unguri, la leșcani, cu toți se înspăimântau când în luptă îl vedeau, când în luptă îl vedeau. Și într-o zi de sărbătoare a plecat Ștefan călare. Picalul cel năzdrăvan cu numii de catalan, calțântit cu stea în frunte, cu măscai de la munte, cu măscai de la munte. Hai noroc și bun găsit, măi, Doamne, bine am nimerit, măi, și deloc nu-mi pare rău că aici e locul meu. Hai noroc și bun găsit, măi, Doamne, bine am nimerit, măi, și deloc nu-mi pare rău că aici e locul meu. Hai li-li-li-li-dam, tiri-laie, cine seamănă s-adună, dai li-li-li-li-dam, tiri-laie, și pe soare și pe lună. Hai mă uit roată și văd bine, parcă m-aș vede pe mine, semănăm de bună seamă, parcă am fi făcuți de o mamă. Mă uit roată și văd bine, parcă m-aș vede pe mine, semănăm de bună seamă, parcă am fi făcuți de o mamă.
Dai-li-di-di-di-dam, tiri-lai, cine seamănă s-adună. Dai-li-di-di-di-dam, tiri-lai, și pe soare și pe lună. Dai-li-di-di-di-dam, tiri-lai, într-o minte tăți suntem mai. Dai-li-di-di-di-dam, tiri-lai, și ne drag să petreci. Hai și iară, hai, să petrec așa cum vreau, cu oameni pe placul meu. Elevii claselor a 5-a, a 6-a, a 7-a și a 8-a își dau întâlnire în competiția de kendama. Este o probă eliminatorie. Fiecare concurent trebuie să reușească 2 scheme consecutive de spike. Sub privirea atentă a diriginților de gimnaziu, tinerii noștri concurenți ne vor demonstra că echilibru și precizia pot deveni o adevărată artă. Voi care ați fost eliminați, vă rugăm să luați loc pe scaune. Haide, Oangea, pe mijlocul scenei, pe mijloc. Foarte bine. Foarte bine. Haide, Denis. Nu te grăbi? Nu te grăbi? Deoparte, nu mergem public. Următorii doi, Matei și Rareș. Băiatul Rareș este eliminat. Ai pus două minute. Ai pus două minute. Eliminat. Edi. Încurajați. Ce ai făcut? Edi eliminat.
cap, încă 2 orbituri. Small cap. Ultima mișcare. Pierdut. A câștigat Amalia pentru că bravo. De la 5-a C, felicitări Amalia, mulțumim frumos celor care ați participat la acest concurs. Vă rog să vă retrageți. Cel mai fericit de pe pământ. Nu vreau nimic mai mult deja. De când ești cu mine eu sunt cel mai fericit de pe pământ. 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 Urmează una dintre cele mai vesele și creative probe de concurs, Carnavalul Dovlecilor, unde toamna devine stilistă și inspiră cele mai îndrăznețe coafuri de toamnă. Invităm jurul să admire creațiile elevilor pe care le găsesc expuse pe scenă. Anastasia Grosariu ne
va emoționa cu melodia Mozaic, o piesă ce vorbește despre frumusețea sufletului și culorile vieții. Să o aplaudăm cu drag și să ne lăsăm purtați de magia muzicii ei, care aduce o notă de lumină și gingășia acestei zile de toamnă. În următoarele momente voi interpreta o piesă a lui Nico Alifantis pe nume Mozaic. Audiție plăcută! Loc de inimă în pieptul meu, probabil bunul Dumnezeu mi-a pus câteva sute, mai bine zis un bol deschis în care vin mereu din mări de vis corăbii nemai văzute. Și toate astea nu sunt basme, și tot ce spun nu sunt povești. Răspunde tu și tu și tu te știi. Răspunde-mi tu cine ești. Și loc de limbă, altceva, mai multe graiuri, poate așa o să înțeleg ce se întâmplă. Din prima zi tot cel de sus mi-a pus și suflet, nu doar unul, multe mii, și mi-a spus umblă. Și toate astea nu sunt basme, și tot ce spun nu sunt povești. Răspunde tu și tu și tu de știi. Răspunde-mi tu cine ești. Dacă ai să privești la mine într-o bună zi și ai să mă întrebi, am să-ți explic. Stau adânc în mine, parcă toți oamenii, cum stau pietrele în mozaic, cum stau pietrele în mozaic. Și scorțișoară și boia și aur greu, balcan albastru. Din primărul ființa mea, din toată lumea împletea acolo în port, ca la un teatru. Și toate astea nu sunt basme, și tot ce spun nu sunt povești. Răspunde tu și tu și tu de știi. Răspunde-mi tu cine ești. Și toate astea nu sunt basme, și tot ce spun nu sunt povești. Răspunde tu și tu și tu de știi. Răspunde-mi tu cine ești. Tata, să o iubesc pe mamine și chiar pe Amza. Chiar dacă nimeni nu ascultă ce ai de spus, pașii mici ajung sigur mai sus. Nu spune limite că știi ce poți fi, căci tu ești unul dintre aceia care se ridică și strigă, așa trăim noi. Chiar dacă valul este împotrivă, strigă și cântă cu noi. Chiar dacă multora le este frică, noi dansăm din ploaia care pică din nori. Și viața o trăim în diferite culori și strigă, așa trăim noi. Așa trăim, așa trăim. Strigă, așa trăim noi. Chiar dacă valul este împotrivă,
Astăzi, la Colegiul Tehnic Ion Creangă, a avut loc a 5-a ediție a unui proiect de succes, spunem noi, intitulat Bucuriile Toamnei, cu 3 secțiuni extraordinar de frumoase, în care am reușit, spunem noi, să aducem în lumină din specificul locului, din specificul culinar românesc, din specificul artistic al nostru, al celor care locuim în acest ținut al neamțului, în ținutul Zimbrului, ne place să spunem noi. Proiectul de astăzi s-a derulat în 3 secțiuni. Prima secțiune am dedicat-o boboceilor noștri, toamna se numără boboceii, la Casa Culturii Ion Creangă din Târgu Neamț, unde întreg gimnaziul colegiului i-a întâmpinat pe boboceii de clasa 5-a. Le-am organizat un spectacol pe cinste, un concurs de dans, de îndemânare, de perspicacitate, în care am îmbinat aceste lucruri și cu latura artistică, cu trupe de teatru. Mulțumesc colegilor mei în mod deosebit pentru că au reușit să fie o echipă. Apoi, în parcul frumos pe care îl avem, dominat de culorile frumoase ale toamnei, am avut 20 de standuri cu specific culinar românesc, cu plăcinte cu dovleac, cu plăcinte cu măr, cu plăcinte cu brânză, cu preparate tradiționale românești, în care nu a lipsit muzica și voia bună. Aici, la Colegiul Tehnic Ion Creangă, peste 45 de clase și aproape 1800 de elevi, mai bine, au reușit să dea curs imaginației, creativității și cuvântul de ordine a fost bucuria de a ne simți bine împreună. Așa cum vreau să specific, la un anumit stand am întrebat care este cel mai bun ingredient, care este cel mai bun preparat pe care îl considerați de la standul vostru. O fetiță mi-a mărturisit atât de frumos că ingredientul principal de pe masă a fost bucuria de a fi împreună, de a munci împreună, de a arăta cât de bine pot să conlucreze. E un lucru extraordinar să învățăm pe copii că lucrurile frumoase și bune se fac în echipă, că atunci când colaborează între ei, când dau frâu imaginației, când sunt implicați chiar și părinții lor, lucrurile nu au cum să nu iese decât minunat. De ce să nu ne mândrim și cu faptul că o a 3-a secțiune a acestui proiect al nostru, care se va întâmpla după ce se termină orele, va fi când noi, cadrele didactice, ne vom întâlni într-o așa numită întâlnire de team building, când ne vom mărturisi și bucuriile și necazurile, dar în special bucuria de a fi împreună într-o seară frumoasă în care vom socializa. Se numește a 3-a ediție Berbecul Educațional, așa l-am numit noi, îl facem de mult timp și iată că atât elevii cât și cadrele didactice, părinții și profesorii de la Colegiul Tehnic Ion Creangă reușesc să facă un lucru împreună, o echipă, fapt care ne face să ne bucurăm unii de alții și să fim mândri de noi.